Bună seara tuturor! Dragi târgovișteni, dragi dâmbovițeni, avem onoarea, istoric vorbind, să trăim foarte aproape de locul la care este depus pentru odihna eternă capul primului mare unificator al neamului românesc, Mihai Voievod Viteazul. Avem obligația de a ne educa și de a ne crește copiii și nepoții în spiritul românesc. Iar pentru acest lucru cred că orchestra pe care astăzi o avem aproape, orchestra Lăutarii a maestrului Nicolae Botgros de la Chișinău, este un exemplu mai mult decât elocvent. Ei cântă folclorul românesc și cântă românismul oriunde merg în lume. Și pentru asta vă rog să-i aplaudăm încă o dată. Nu aș vrea să închei înainte de a mulțumi tuturor factorilor implicați, de a-l felicita pe domnul primar al Comunei Aninoasa pentru inițiativă, pe domnul Constantin Maricescu, de a mulțumi primarului municipiului Târgoviște, Gabriel Boriga, Consiliului Județean, președintelui Consiliului Județean, colegilor mei din Consiliul Municipal Târgoviște și dumneavoastră tuturor celor care, iată, veniți astăzi să sărbătoriți alături de noi românismul. Vă mulțumesc tuturor!